Salutare, domnilor! Astăzi vreau să facem o discuție cu un tânăr, o tânără, care se întâmplă să fie sora mea și cu mine, în care să discutăm despre cum văd unii tineri, ca noi doi, lumea în ziua de astăzi. Ce părere avem și care este viziunea noastră. Pentru că fiecare are câte o viziune și mai ales vedem la oamenii ăștia maturi ce își doresc și cum văd și cum fac lucrurile, dar mie mi se pare important să vedem la firul ierbii cum cineva dorește. No, și atunci, pentru că este foarte apropiată mie și ușor de intervievat, am ales să o întreb pe Eca, pe sora mea, și în același timp o să răspund și eu, că o să-mi dau și eu cu părerea. Așa. Bun, deci salut. Deci cum văd eu lumea? Deci m-aș duce din prima să zic că nu cred că este vorba despre asta. Despre a sta între patru pereți, despre a sta să muncești pe calculator o groază, muncești toate zilele în afară de probabil duminica, că am văzut mai nou că și sâmbătă se lucrează. Okay. Și după aia ieși cu prietenii într-o vineri seară sau într-o sâmbătă seară la un restaurant. Și după aia iar începi și iar începi. Deci tu te referi acum la, să înțeleg, la cum vezi lumea, cum te aștepți tu pentru tine să-ți fie viața în viitor. Ca așa ceva, și da. te referi la o normă, așa, la cum face lumea de obicei, care este metoda mai comună pe care o face majoritatea, să zicem, în care au un loc de muncă clar, ăla de la 9 la 5, Da, clasicul, la asta te referi. Exact. Ok. Și aș vrea să mergem un pic mai în mare. Acum? Da, dar mai în mare, gen mai de sus. Și când zic când vezi lumea, cum vezi lumea, să mă refer la cum vezi lumea în general ca oameni. Oamenii din jurul tău și oamenii în general. Ai vreo părere despre oameni? Cum ți se par oamenii? Deci, în primul rând, să abțin din a face niște lucruri. Pentru că, de exemplu, mă abțin în a-i trimite un mesaj tipului ăluia sau mă abțin în a-i spune uite cât de bine îți stă rujul ăsta azi, pentru că mi se pare că, cred eu, că oamenii s-ar simți înjosiți dacă fac asta. Ok. Știi? Adică să păstrezi doza aia de, nu știu, mister între oameni sau să păstrezi doza aia ca nu cumva să se întâmple ori să fim prea apropiați, ori să se întâmple să înțelegi tu greșit, ori să știi? Ce zic? La oameni închiși te referi așa rezervați cum ar veni și care sunt mai mult pentru ei, așa, și nu vor să interacționeze? Da, cred că sunt fel și fel. Nu știu dacă aș putea să generalizez. Asta e foarte bine, da, să nu generalizăm, cu siguranță. Dar așa vezi tu o parte din ei. Da. Și ți se par oamenii buni, răi? Și. Faza e că asta e, se aplică tot, deci tot se aplică. De exemplu, treaba asta cu scopul scuză mijloacele, se aplică. Unii oameni poate chiar fac asta, știi? Adică scopul meu e să ajung acolo și atunci trebuie să mă folosesc de ăla și de ăla ca să ajung acolo, știi? Așa. Și eu nu mă regăsesc în asta, eu nu pot, e ceva în afara mea, știi? În care eu nu mă regăsesc. Așa. Și nu știu dacă mulți oameni cumva se instruiesc ca să fie așa, ca să le fie bine în viitor. Înțelegi ce zic? Da, pentru cred că că te da, duci împotriva ta, împotriva firii tale, împotriva ceea ce ești. Doar dacă firea ta nu e exact așa. Exact. De exemplu, să fii învățat, să te înveți părinții tăi acasă, când ești mic, să acționezi în felul ăla și tu știi că așa, în felul ăla, se rezolvă lucrurile. Și așa ți se poate ții normal. Da, te învață acasă, de exemplu, că trebuie să-ți iei ce al tău și trebuie să lupți pentru ce al tău
și tu trebuie să câștigi și dacă tu câștigi, celălalt neapărat trebuie să piardă. Exact. Dar nu suntem așa, că nici eu nu sunt așa și înțeleg. Dar ai un exemplu de un om sau o situație în care ți s-a întâmplat inversă, de un om bun, de o situație plăcută, așa random. Uite, eu zic că da, trebuie să existe neapărat, doar că eu cred că nu pot să percep, pentru că am gândul ăla că cred că vrea ceva de la mine. Cred că, dar de ce e așa de bun cu mine? Dar de ce? E suspicioasă. Da, uite, hai chiar să stau să mă gândesc de un om foarte bun. Adică nu foarte bun, de o situație plăcută în care cineva, să zicem, ori te-a ajutat, ori... Cred că am și am avut și încă am un prieten foarte bun care îmi făcuse, înainte să dau eu la admitere la facultate, îmi făcuse o cărticică mică. Așa. Cu din viitor. Ca și cum eu sunt deja actriță cu un Oscar și așa mai departe și eu citesc asta din trecut, știi? Așa. Și a scris acolo un lucru pe care eu l-am zis la un moment dat. Eram pe scenă și am zis că nu pot să eșuez stând pe o bancă, de aceea am venit aici în seara asta să eșuez pe scenă, în fața voastră. Așa. Și toată cărțulia aia e cu chestii pe care eu le-am zis și eu le-am făcut. Dar tu chiar ai zis chestia asta? Da, eu chiar am zis chestia. Și am recitit chestia asta cu câteva zile și mi-am dat seama, nu pot să cred că am zis așa ceva. Ar trebui să îmi repun în funcțiune ce am zis acolo. Mă rog. Și te referi când spui aia cu nu eșuezi stând în bancă, eșuezi pe scenă, ca să înțeleg, doar ca să înțeleg, e cumva o încurajare la a încerca, la a face experiență reală? Asta înțeleg bine? Da. Adică mai bine eșuezi pe scenă decât să o fac pe o bancă. Decât să stai să nu... Da. Adică să eșuez stând pe o bancă în fața a nimănui și mai bine o fac, doar că eu în momentul ăla știam că nu. Adică simțeam că nu o să eșuez, că o să fie șmecher ce fac, știi? Și așa și a fost. Asta ca paranteză. Dar revenind la o persoană bună. Deci asta este o persoană bună care a dedicat timp și-o luat din timpul lui ca să îmi scrie mie și să-mi facă mie cărțulia aia. O citare. Da, ca să-mi readuc, ca să o am cu mine mereu și să-mi readuc aminte, uite că, într-adevăr, eu am ceva, știi? Și în experiența ta de zi cu zi, de-a lungul timpului, ai putea spune că sunt mai mulți de ăștia sau mai mulți de ceilalți? De ăștia mai scopul scujă mijloacele și mai răi, să zicem așa. Cum îi simți tu? Ca lume, în cred general. că la început, când cunoști pe cineva, există o reținere. Dacă ai timp și dai, dăruiești din timpul tău și el așa... Da, asta e, de obicei se întâmplă așa. Dar în general, zic, interacțiunile în autobuz, interacțiunile la magazin, interacțiunile... Da, mi-e foarte greu să zic. Deci când vine să zic, uite, de exemplu, interacțiunile în autobuz, sunt două tipuri de oameni, aia buni și aia răi, să zicem așa. Adică este unul care ori te împinge, da, când ori nu-i treci, faci nu-i pasă, sau este mai așa, cum e? Este vreuna care e mai mult sau mai puțin, care predomină? Nu cred. Deci ai și oameni care te lasă, de exemplu, îți zici frumos, vă dați jos aici? Sau oameni care i-auzi că vorbesc frumosul copiilor, sau... oameni care te atenționează că ți-o căzut cartul sau nu așa, și în același timp sunt ăia care te împing, sau ăia încruntații, sau ăia care nu se dau, sau ăia care vorbesc tare și nu așa. Deci nu poți să zici. Nu. Da, este... Asta e foarte bine, că eram curios pentru mine, de exemplu. În general, mi se pare că predomină ăia, nu răi, dar un pic egoiști, parcă pentru ei și nu le pasă. Am făcut odată un exercițiu extraordinar în care, pur și simplu, asta a fost la facultate, în care ne-am cunoscut. Și s-a creat o atmosferă foarte intimă în care eram numai noi, știi? Și atunci puteai să spui lucruri. Și am aflat, deci eu nu știam cu cine stau în clasă, am aflat despre
colegii mei că li s-a întâmplat nu știu ce, tot felul. Și asta zic, de când am făcut exercițiul ăla, încerc să mă gândesc mai mereu, că de fapt omul ăla care este încruntat și rău, sigur i s-a întâmplat ceva. Da, da. Doar că asta, din păcate, nu mi modifică foarte tare judecata sau comportamentul meu. Da, nu poți. Că tot, îți veni da, nu în șur. Nu în șur, da. Zic, eu îl înjur. Dar nici mie nu pasă. Aici e un echilibru greu de găsit cu care și eu mă confrunt între, și aici e și o leacă mentalitate de victimă, se poate, al înțelegi, pentru că i s-a întâmplat ceva rău, este vorba aia în engleză, hurt people. Oamenii răniți rănesc. Dar în același timp nu te iei de mine așa și, adică eu să te înțeleg. Tu te împingi mine, mă îmbrâncești în autobuz. Și eu mă gândesc, că maică ta nu te-a iubit când erai mică și te iert. Nu, zic, băi, fii atent pe unde mergi. Deci e un echilibru. Da. Dar să ne reîntoarcem un pic. E o întrebare interesantă la care m-am gândit. Cum vezi tu lumea din punct de vedere politic? Și stai, așteaptă. Când zic politic, mă refer la din punct de vedere al oamenilor care ne guvernează pe noi, România, și după aceea cum merge la nivel politic mondial. Și de fapt prima întrebare este, te gândești un pic la asta? Da. Deci, prima chestie, nu înțeleg. Și, doi, nu înțeleg, dar nu știu la ce nivel aș putea eu să înțeleg. Cum este posibil să crească prețurile și salariile să rămână la fel? Ok. Adică știu motive, chestii, dar nu pot. Și politic, nu știu, că eu acum sunt într-o perioadă în care mi se pare că ce zice ăla e bine și ce zice și ăla și ăla e bine. Deci nu, adică toată lumea are dreptate în felul ei. Și așa este. Faza e că, de exemplu, asta cu Iohannis cu avioanele. Da. Eu nu știu, adică... Poate chiar așa ar fi, dar... Așa e cum... Cred că chiar și avion! Dar nu știu... Nu știu cât poate, nu știu dacă are voie. Într-adevăr, este o persoană foarte publică, care are o responsabilitate... are o responsabilitate foarte mare, adică toată România este pe umerii lui. Da, dar uite, o chestie interesantă, că de fapt, nu toată România este pe umerii lui, nici eu nu știu. Deci aici sunt de acord cu tine. Eu nu știu politică, răspunsul principal ar fi nu prea știu. Eu sunt mai mare cu 3 ani față de tine. Tu știi, pentru cei care nu știu. Da. Și atunci automat observ că mintea mea deja parcă un pic, la 25 de ani, un pic Chiar, cum un pic, parcă îi pasă mai mult. Mi se pare mai interesant. De ce se întâmplă în politică? Da, mi se pare interesant, adică ușor observ că lumea asta e mai mare decât mine. Nu sunt eu și ce fac și familia mea. Și când m-am dus la facultate și când m-am dus cu autobuz și nu știu ce, dar există mult mai multe chestii care mă impactează de fapt. Cum ar fi politicul sau economicul care impactează prețurile. Care după aceea când mă duc la magazin, îmi cumpăr chestii cu mai puține chestii cu același bani. Și atunci, nici eu nu știu, dar am aflat că de fapt președintele nu el șeful șefilor care are toată puterea. El are anumite responsabilități și roluri și el poate să schimbe, are o echipă, dar există și Parlamentul și Guvernul și toate astea. Și aia sunt foarte important. Dar revenind la ce ai spus. Ai spus că
că nu știi Da, și că ți se par toți că au dreptate. da. Și mie mi se par câteodată că toți au dreptate, nu tot timpul, pentru că toată lumea spune chestii frumoase. Aparent, asta e, ei s-au antrenați să vorbească frumos și să-ți spun ție ca să-i votezi. Cam. Dar, de exemplu, ce părere ai despre aur? Știi ce e aur? Da, nu știu foarte multe. Știu că vin cu ceva idei noi, nu? Care susțin ceva chestii noi. Ok, deci nu știi Nu despre. știu. Că este o parte din populație. Aur e un partid politic, cum e PSD, PNL și AUR, care nu știu ce înseamnă, AUR nu știu ce înseamnă, și e foarte polarizant. Asta înseamnă că fie îl iubești, fie îl urăști. Cam astea ok. sunt. Și de asta vreau să te întreb, că dacă ai spus că toți se par că zic chestii faine, mă gândeam dacă știi ceva despre aur. Și cum eu suspectam, ai 22 de ani, nu? Da. Vreau să mă asigur. Așa. Tocmai ai terminat facultatea. Da. Adică acum, în toamna ce-a trecut. Da. Așa. Și ai fost și ești foarte preocupată de tine. Da. De tine și de viitorul tău, ceea ce e perfect normal. Asta am observat și eu. Deși eu am început să ascult podcasturi care vorbesc despre politică și economie, mi-am dat seama, adică toți ăștia zic, băi, să facem ceva, să nu știu ce, să contribuim. Dar mi-am dat seama că eu nu sunt complet ca persoană sau nu mă simt, poate nu o să fiu niciodată complet, dar nu mă simt destul de complet încât să pot să-mi pese și de alte chestii. Deocamdată îmi pasă numai de mine. Și de cei apropiați e cel mai bun caz. Mai întâi de mine, după aceea de cei apropiați și dintr-o dată când mă gândesc mai mult de familie și apropiați și prieteni, deja e foarte cețos, așa știi? Și așa mă gândesc și cu tine. Și îmi pare normal, deci să nu mă înțelegi greșit, e normal din punctul meu de vedere. Deci pe mine mă preocupă și mama și tata ca ei să fie bine. Așa. Faza e că chiar se aplică chestia asta că dacă tu ești bine și cei din jurul tău o să fie bine. Dar efectiv, fizic, dacă tu ai grijă de tine și ești sănătos și mănânci ok, bei apă, îți faci nevoile tale primare ca om, toată lumea din jurul te faci pipi, nu aștept, știi? Așa. Așa? Celelalte lucruri sunt ok. Da, vin și ele, adică tu îți faci partea ta și el își face partea lui și împreună ne facem partea noastră, care e totul ok. Și atunci tu vrei să spui că ești conștientă că... Deci tu lucrezi pentru tine, îți faci partea ta. Nu te interesează partea asta de politică, deocamdată. Nu. Anul ăsta o să fie alegeri, multe. Așa. Ești curioasă vreun pic? Da, pentru că vreau să mă informez ca să știu cu cine aș putea vota pentru cel mai bun. Numai că vezi, asta e chestia, că toți zic, noi facem, noi dregem, noi votăm și toți zic aceleași lucruri care se întâmplă ani de zile. Dar tu unde auzi pe ăștia toți? Că vorbesc? Păi, nu sunt alea la, nu știu, asta mi-aduce aminte de Coșula, la țară când primeai chestii cu votați-mă sau așa, sau când la televizor. Și la televizor. Asta zic, de unde auzi Ce spune, mai multe ori nu ce sunt spune alea, cum se numesc alea, când vorbește președintele care o anumită oră, un anumit timp, interval de timp. Comunicate de presă? Nu știu cum îi spune. Probabil. În care acolo se zic lucrurile, știi? Așa, și deci tu ți iei informația de pe internet, de la televizor? Cam pe acolo, da. Și de acolo știi de ăștia? Da, dar nu m-am dus, acum nu m-am dus voluntar să caut lucrurile astea. Adică doar care îți vine, care să aud. Da. Așa. Și deci vrei să votezi? Bineînțeles, da. Te duci să votezi și vrei să votezi cu unul mai bun? Nu știu dacă unul mai bun, dar nu știu, o să mă duc să văd. Acum nu pot să zic, știi? Vreau să mă duc să văd cine... Vrei să te informezi. De acum da. până când ăsta vrei să te informezi un pic. Pentru că, nu știu, de exemplu, Iohannis, eu nu mai știu ce am votat ultima oară. Sigur cred că Iohannis. Da, că era. Erau doar doi. Da. Mă rog, doi. Nu, era, dar la sfârșit, după aceea au rămas doi. Iohannis și pe aceea era, cred că Dăncilă.
Da? Dăncilă, Aia a da. fost ultima oară, dar a fost acum câți ani? 4. Că din 4 în 4 ani sunt ăstea. Acum 4 ani. Acum Iohannis nu mai are voie să fie. Dar mai votasem, cred că aici în Cluj votasem, mai votasem ceva la un moment dat. Odată în Cluj, mi-aduc aminte ultima dată, dar nu mai știu în trecut. Oricum, Iohannis nu mai are voie acum, gata. Numai de 2 ori are voie. Păi au făcut 8 ani? Da. Au făcut 8 ani deja? Ok, deci, Ok. asta e cu politica. Ai dori să te... Ai dreptul ăsta la vot. Da. Așa putem contribui noi. Cel mai ușor, că din câte am înțeles se pot contribui și în alte feluri. O să te duci și eu vreau să mă duc. Eu mă duc să-i cer și un pic la bășcăleală, Ok. cum e expresia, în sensul în care eu nu cred că o să mă informez așa tare ca tine, tot așa ce o să Dar nu aud. cred că o să mă informez tare, o să stau și o să scriu Adică atunci, da, poate că la fiecare. așa cât de cât o să mă duc, dar în general nu prea îmi pasă. Urmăresc pe aia de la Recorder, că aia îmi place mai mult, că e foarte entertaining. Ok. Și mi se pare că sunt nașpa toți, nu ăștia de la Recorder, ci clasa politică și bla bla A, ce bla. se întâmplă? E la mod prin de sigur ochi. ăștia. Dar din câte mai înțeleg acum și zice că noi suntem, știi? Că din popor să aleși oamenii și noi poporul suntem aia, bla bla bla. Acum, modalitatea mea de a mă implica este să am grijă de mine. Ok. Și să fiu eu o persoană responsabilă. De exemplu, dacă umblu cu trotineta de la Bolt, nu o las în mijlocul trotuarului și o pun încât să treacă și lumea și să fie și aia, să fac și eu treaba. Dacă cumva o educație de asta civică. Ok. Cam asta e. Eu vreau să revin la ce ai zis că te duci așa puțin la bășcăleală. Dar Da. asta nu înseamnă că alegerea ta o să fie tot în acest... Să știi, așa, continuu. Pentru că acum eu zic lucrurile astea din mai multe chestii. Că s-ar putea să-ți primești hate, că s-ar putea De la cine? de la oameni, știi, care te văd sau care ascultă lucrurile astea. Da. Că ce am spus acum? Da, da. Okay. Că poate mai sunt oameni care gândesc exact ca tine. Și atunci oamenii ăștia puțini care fac grupuri, de fapt, sunt o masă de oameni. Așa. Și din păcate, cum am putea folosi voturile lor în scopul unei alegeri bune. Da, dar nu știi care e alegerea bună, exact. Aici e șmecheria, că ăștia știi sunt care e antrenați alegerea. ca să zică. Ar fi frumos așa, dar nu o să știi. Da, Și da. din câte am mai auzit eu, acum nu se știe dacă există vreo alegere mai bună. Clasica României este răul cel mai mic. Cam pe asta merge lumea. Ok. Lăsând deoparte politicul, mă interesează ce părere ai și dacă ai vreo părere despre, cred că, nu, ăsta, sincer, mai mult, economic vorbind. Adică, când zic economic, mă refer la banii. Ce se întâmplă cu banii, cu prețurile, cine cum decide și cum se împart, de exemplu, banii sau cum câștigi tu sau chestii de genul ăsta. Da, deci o să încep cu o întrebare. Deci cum mi-am depus eu dosarul să mă angajez, Așa. ar fi trebuit, probabil mă gândesc eu, să lucrez 8 ore pe zi, 5 zile, corect? De luni până vineri. Da. Așa. Să zicem Da, așa. asta e clasic. Bun. Și eu iau un salariu, care el este stabilit deja. Da. Este o lună din an care are câteva luni sau una care are mai puține zile, câteva luni care au cu 30-31 de zile, corect? Așa. Eu în momentul ăla eu mi-au banii pe ziua aia. Că tu banii iei pe 15, corect? Da. Fie că e o zi în plus, fie că e o zi în minus.
Da, fiecare 30 Cât de e? zile sau 31 sau Exact. februarie care ne fură. Exact, asta voiam să De zic. fapt, nu. Cred că Noi îi sunt- furăm pe noi, pe ei. Că noi lucrăm numai 28 de zile și ne dă salariul tot. Ok, și când sunt 30-31, La fel. Eu cred că toate se echilibrează la un se moment dat. echilibrează la un moment dat. Ok. Deci partea asta economică. Mie mi-aș dori să fac multe lucruri. Așa. În condiții în care eu nici măcar nu sunt decisă ce vreau exact. Știi că m-am gândit. Hai că mă duc să lucrez, fac un salariu, fac niște bani și mă duc să călătoresc acolo unde aș vrea eu. O săptămână și stau acolo. Doar că ca să ajung acolo eu trebuie să trec prin multe lucruri. Prin du-te, fă-ți dosar, du-te, scoate cazier, du-te, aplică acolo, aia zic nu, du-te, aplică acolo. Și să pierd, uite așa, timpul și timpul merge. Așa. Și mă deranjează așa că nu cred că aș putea să primesc niște nevoi primare ca cetățean. Pentru că eu nu am salariu și atunci, momentan, eu stau la părinții mei. Așa. Și cu banii lor mănânc ce se gătește în casă. Așa. Eu mai lucrez și mai lucrez astea part-time și mai câștig bani, să mai îmi cumpăr. Ocazional. Exact. Pentru chestii, ok? Și stau în casă pentru că părinții mei plătesc chiria. Da. Deci stau cu ei pentru că așa. Dar asta zic. Eu dacă Doamne ferește, cum mi-a zis medicul de familie, ajung la spital. Eu nu pot să-mi plătesc nimica. Deci noi nu avem, bănuiesc că în România nu există un salariu în care ar putea să-ți acopere, știi, în caz de urgență. Într-adevăr, plătești taxele alea dacă ești angajat. Așa, nu? Dar acoperă mult? Deci tu te referi când nu lucrezi, cum ești acum, Da, și sunt în să ai un căutare. venit. Când ești în căutare să ai un venit. Dar cred că există asta cu șomaj. Asta e, da, cred că există. Păi și cât e? 700 de lei? Probabil, da. Nu știu. Și cu 700 de lei Nu poți să faci mari lucruri. Nu poți să trăiești cu siguranță. poți să-ți repari 3 cari? Cred că 3 cari poți să-ți repari. Dar nu poți. Aproape, da. Cred că poți să-ți repari 3 cari. 3 cari. Da, sigur poți. Dacă nu le ai foarte mari. Dacă nu le ai foarte mari. Dar cred că da, poți. Depinde și unde te duci. Da, nu. Și atunci simți că te trimite la muncă? Că ești trimis automat la muncă? Ce chestii, ce... Am putea să o punem altfel. Nu că mă trimite, dar sunt cumva nevoite, pentru că asta e societatea în care trăiesc, corect? Da. În care trebuie să folosesc un mijloc de transport ca să mă pot deplasa. Sau mă pot deplasa și cu bicicleta. Sau pe jos. Sau pe jos. De-aia mi-a timp. Și efort. Da, și atunci tot pierd de undeva. Ori timp, ori bani. Da, ori mă ia frig, ori mă îmbrac mai bine, trebuie Așa. să mă îmbrac mai bine, ori așa. Și ca asta mă gândeam dacă aș trăi, că ziceam la începutul podcastului, că nu cred că este despre asta. Adică despre a munci, despre a merge așa, cred că este despre natură, dar uite, vezi, nu sunt instruită să trăiesc în natură. Ok. Lasă-mă să văd dacă am înțeles. Ok. Când am început subiectul ăsta vorbind despre economic și din nou tu te gândești la partea economică, la cum te descurci tu economic și acum că ți-ai terminat facultatea, care sunt provocările tale, practic. Da. Și te simți cumva în dificultate, pentru că acum dacă ai terminat facultatea, nu lucrezi, nu mai ai nici măcar asigurare, nu? Da. Asigurare medicală, Da. așa, de facultate, deci cumva ar trebui să lucrezi. Exact. Deci cam asta e prima soluție ca să poți să trăiești. Că acum trăiești cu Prin perfuzii de cineva, la mama și la tata. tata. Cum am trăit toți. Unii chiar nu au trăit nici măcar cu atâta, aparent. Știi că sunt aia care n-au părinți și... Da. Așa. Da, sigur. Dar nu vreau să fac un caz social din asta. Zic doar că asta din punct de vedere economic, la asta te referi. Da. La cum ți să faci și după aceea, în același timp, tu nu te vezi în scenariul ăsta clasic, să zicem, de muncitoare 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână. Da, dar încerc să fac asta.
că am nevoie de bani, știi? Ok. Și încerc să... Dar nu mă Dar regăsesc. cum te vezi? Cum ți-ar plăcea să fie? Undeva în natură sau călătorind. Doar că ca să călătorești, tot trebuie să, nu știu, un bilet de autocar, de autobuz, de avion. Mhm. Și atunci tot trebuie să intri în regulile societății. Așa. Sau eventual... Care necesită bani. Da. Sau poți să, știi, sunt călătorii ăștia cu bicicleta. Da, mie mi-e frică. Ok. Că Poate fi periculos. Da, nu am fost neapărat, nu știu dacă există o instruire pentru ce să faci în cazul în care te urmăresc 5 câini. Videoclipuri există, da, dar pe internet, gen. Da. Dar tot e periculos, adică tot e, dacă... Și așa eu mă văd, adică făcând, da, într-adevăr, fiind actriță de filme, Așa. doar că și acolo mi-este frică de judecată, că nu sunt judecată, că nu-i bine ce fac, că așa. Natură, țară și oameni. Oameni frumoși în jurul meu și familie, știi? Mhm. Și iubirea asta pentru mine e cel mai important. Am zis foarte multe lucruri, nu știu ce ai putut să... Da, cred că am înțeles, am uitat cu ce ai început. Că Da. cum mă văd, că m-ai întrebat cum mă văd. Da. Deci că tu nu-ți dorești asta, dar îți dorești partea altă. Deci tu ai crescut și ai niște plăceri. Da. Plăceri cum ar fi călătoritul și actoria, să fii actriță de film. Numai că nu le poți face liber. Și nu le poți face pe toate și liber. În sensul în care ai niște obstacole cum ar fi banii. Și atunci cam asta e. Și acum îți dai seama de chestia asta, nu? Până acum nu te-ai gândit. Ca să fii actor ai nevoie de bani? Nu, ca să-ți îndeplinești visele, să spunem. Păi, ba da, uite, de exemplu călătoritul. Eu voiam foarte mult să călătoresc, dar nu aveam bani. Așa. Și atunci am găsit cum poți să călătorești fără bani. Într-adevăr, trebuie să împrumuți ca să poți să-ți plătești avionul, dar după aia ei îți dau banii aia. Atâta. Tu vorbești de Erasmus Plus. Erasmus, ok. Ala e tot ce trebuie să faci. Dar nu trebuie să plătești tu mâncarea și cazarea. Eu am împrumutat bani ca să pot să-mi plătesc avionul. Așa. După aia când programul îmi dădea banii înapoi, dădeam înapoi. Știi? Și asta am căutat, am găsit soluții. Asta, pur și simplu, asta chiar cred că face ființa umană, găsește soluții. Asta e foarte tare și ființa umană, unii da, alții nu, adică e foarte fain, alții ar sta pe canapea și s-ar plânge cum ei nu se pot duce pentru că n-au. Ok, da. Deci tu, pentru că ai găsit soluții și ai făcut posibil să-ți îndeplinești dorințele astea de a călători, e mare lucru și e foarte fain. Și deci se poate. Da. Așa. Și după aceea mai ai chestiile astea cu actoria. Cu actoria. Actriță de film. Dar înainte de asta eu vreau și trebuie să scap din niște chestii. Că nu-mi permis să mă duc să fiu actriță de film dacă încă eu mă gândesc dacă fac bine ce fac sau nu. Știi? E nedrept. Ok. Deci încă trebuie să lucrezi la tine. Clar, da. Trebuie să lucrezi la tine, să îmbunătățești anumite lucruri, să repari, să zicem. Ca om, nu ca meserie sau actriță. Ca actriță, ok. Pur și simplu ca om. Da, deci la tine, pe dezvoltare personală. Da. Astfel încât după aceea să poți să-ți faci dezvoltarea profesională mai bună. Și cumva accepti contractul ăsta, înțelegerea asta de viață, să zicem. Eu, Ecaterina, am niște dorințe și trebuie să ofer cumva ceva la societate ca societatea să-mi dea bani să mi le pot face. De exemplu, eu devin o actriță bună sau aplic la castinguri sau încerc toate astea, ca din munca mea de actor să-mi vină bani, să pot călători sau să fac alte chestii. Nu gândesc chiar așa. Eu nu vreau să devin actriță ca să pot să călătoresc. Așa.
Așa. Eu vreau să devin actriță că îmi place. Îmi place pur și simplu. Îmi place să mă joc, să mă joc, îmi place pur și simplu. Și călătoritul e și altă chestie. Dar eu nu pot să gândesc chiar așa. Că eu îmi fac filme, că ok, mă duc, muncesc 3 luni, fac bani, mă duc călătoresc puțin. După aia vin, văd ce fac. Nu, din păcate nu a funcționat. Nu mi-a funcționat încă. Pentru că mereu a intervenit, că nu mai vreau acolo, că mi-e frică, că... Deci tot la partea asta personală, ne întoarcem, Da. la anumite blocaje, Da, să le spunem, da. personale. Că am stat în casă mult timp și mi-a plăcut. Da, după terminarea facultății. Exact. Te-ai odihnit. Exact. Și am stat în pat, stăteam într-o dimineață în pat, cu pleacuma, călduț frumos, și auzeam copiii care trec să se ducă la școală. De pe fereastră. Așa. Și am stat și m-am gândit cât de bine îmi este acolo. Nimeni nu mă judecă, nimeni nu mă ceartă, nimeni nu-mi zice ce ar trebui să fac, cum ar trebui să fac. Și în același timp, stând acolo, eu, cum să zic, mă și întrebam cum poate lumea să facă chestii. Că eram și lihnită de energie, nu voiam să fac nimic. Așa. Și în același timp stăteam și, vai ce bine, nimeni nu mă judecă și așa. Și ieșirea asta din carapace, Așa. grea, adică costisitoare, E costă. confortabil acolo, în cameră. Da, Nimeni nu te ăsta. Da, exact. Și totuși vrei să faci. Exact. Dar nu pot. Sau ceva mă ține, sau încă nu mă simt nu știu cum, încă nu... Adică, dar nu ești mulțumită să stai acolo în pat? De ce nu stai acolo Și în pat? da și nu. Că nici nu stau relaxată. Că mă gândesc că hai să fac, să aplic, poate mai văd ceva, poate mai știi? Da. Acum e mult mai bine, acum sunt într-o altă perioadă. Dar perioada aia a fost. Și a fost grea. Ok. E foarte interesant. M-am bucurat că nu mai merg la facultate, dar a fost grea că... Mulți cred că se confruntă și eu m-am confruntat și mă confrunt cu chestia asta. În termeni clasici e zona asta de confort, nu? Da. Să ieși din zona de confort, să fii în zona de confort și toate alea. Dar eu sunt de acord cu ce ai făcut, mi se pare că dacă tu ai avut nevoie de odihnă după facultate și ai crezut că trebuie să stai și alea, eu sunt complet de acord. Pot să fie unii care nu sunt de acord, care sunt de ăștia grinder, de ăștia care workaholici, muncesc 12 ore pe zi și așa. Dar și eu sunt genul care am stat așa și n-am făcut nimic și mi-a plăcut foarte mult. Dar totuși, ca și tine, simți că te împinge ceva de la spate. Da, Știi că nu poate să fie pentru totdeauna. Dar asta poate să fie pur și simplu din datele mele, din tot ce am trăit până acum. Cam trăit jumate în România, jumate acolo, că am schimbat atâtea școli, că mereu am fost în priză, că mereu am fost undeva, n-am avut casa noastră, că ne-am schimbat orașe de locuit. Așa, și ca și consecință te-ai putut odihni acum când n-ai mai avut, ai terminat lucrurile de făcut, s-au stabilit. Pentru cine nu știe că noi am fost pornind dintr-un sat din Botoșani, am fost în Italia cu toată familia, am stat 5 ani, ne-am întors înapoi la Cluj, nu în Botoșani, unde și acolo a fost nou, s-a intrat la facultate. Și am terminat facultatea. Și ai terminat facultatea. Am intrat la liceu, facultate. Facultatea a fost tot așa intensă. Da. Și atunci, în sfârșit, stăm deja de o perioadă destulă într-un singur loc, într-un singur oraș și nu mai ești tot timpul în priză, în felul ăla. Într-un fel de alertă. În alertă. Și te poți odihni. De exemplu, când stăteam în Italia, știam că la un moment dat o să trebuiască să plecăm de acolo. Ok, dar vezi că e interesant o chestie. O să te aduc înapoi. Da. Totul pornind de la factori economici. Eu am zis că să vorbim despre economic. Și mă refeream așa mai la macro, adică mai de mare, mai de sus.
Și ai observat cum e interesant că tu da. aduci la personal, tot la tine. Ok. Ceea ce e perfect normal. Ok. Dar asta vreau să înțeleg eu, tu și alții, că eu cred că asta e o trăsătură a vârstei noastre și e perfect în regulă să ne preocupe personalul, noi ca oameni, și tind să cred că și tinerii ăștia care sunt foarte activi, de exemplu ăștia cu ecologia, care vor să nu Greta Thunberg style, au o minte de asta care poate să fie pentru macrosocial, să gândească la ceilalți, dar poate că e tot despre ei, despre ceva lor, despre o situație a lor pe care și-o proiectează pe chestia aia. Eu asta voiam să întreb. Crezi că dacă eu acum aveam 40 de ani, nu aduceam lucruri la mine? Dacă încă te considerai Dacă nu... incompletă, poate că tot le aduceai la tine, Da. dar cred că le aduceai și mai în afară, pentru că eu cred că aici nu am de unde știu, cred, cu cât trece timpul, vezi atâtea și îți dai seama că nu totul e numai vina ta sau numai datorită ție. Automat îți dai seama că există factori de mediu, din afară, care contribuie. De exemplu, acum e lumină, dar dacă ploua și era foarte urât, nu aveam lumina necesară să vadă în felul ăsta. Sau dacă era aglomerat și nu mergea mașina, poate că nu puteai să vii acum, puteai să vii mai greu, știi? Okay. Și la 40 de ani, cred că îți dai seama oricum de chestiile din afara ta, mai mult. Dar dacă nu lucrezi la tine, tot o să vorbești despre tine. Așa că e bine să vorbești acum, din punctul meu de vedere, să vorbești acum despre tine, să le conștientizezi, cred că asta e munca noastră și după aceea celelalte. Pentru că nu pot, sincer, eu sunt consumat de viața mea 100%. Eu nu mai am, mi se pare că nu am timp. Eu de divertisment, de entertainment, mă uit la podcasturi cu politică și economie și mi se pare fain. Și când mă uit la inteligența artificială, mi se pare, mamă, nebunie. Dar doar ca să mă simt bine, nu că îmi pasă sau că devin eu acum mare cercetător. Ok. Deci și asta mi se pare că la oamenii care cer de la noi chestii pe care, de la noi tinerii, chestii pe care noi nu trebuie să le dăm în momentul respectiv. Nu ți se pare că ne maturizăm sau poate societatea ne împinge să ne maturizăm prea repede? Nu știu ce să zic, că poate că da. Spuneai despre asta că de minim mă preocupă, știi? Da. Și nu cred că suntem singuri, sunt mai mulți oameni care gândesc la fel și atunci stau și mă gândesc că cred că despre asta este vorba, despre asta este viața, știi? Revenind la prima întrebare. Da și nu, dar mi-ai spus o chestie foarte interesantă. De fapt, dacă mă gândesc, pe majoritatea ne preocupă noi. Fiecare se preocupă de el însuși. Da. Pentru că de asta, că dacă, să zicem, toată lumea s-ar preocupa mai mult de celălalt, societatea ar fi mai bună, știi? Dar noi votăm pe ăștia, adică noi atâta facem, da? Să reluăm, politic vorbim. Da. Noi politic ne gândim că singurul lucru pe care îl putem face este votatul. Votatul nu alegem noi pe cine, adică ei îmi dau 3 exemple pe care le aleg ei și noi votăm și asta, în rest ne vedem de treaba noastră. Și aparent și oamenii la 40, la 50, la 60, tot așa, se preocupă numai de ei. Sunt puțini care se preocupă de ceilalți. Ok. Și având în vedere asta,
mă gândesc că de ce fac? De ce face lumea asta? De ce se preocupă? Acum e și o întrebare retorică, dar dacă ai o părere, mi-ar plăcea să o aud. Oamenii se preocupă de ei, nu degeaba. Pentru că, ci pentru că ei cred că ei sunt importanți. Eu cred despre mine că sunt important. Pentru tine. Eu pentru mine, Pentru mine, da. Da, eu cred că sunt foarte important pentru mine. Cred că viața mea este foarte important să mă preocup numai de ea și nu mai am timp de celelalte. Celelalte cum ar fi ce? Celelalte cum ar fi să mă asigur că să mă duc la o ședință de consiliu local din Cluj-Napoca să văd ce discut ăia. Și să-mi dau seama dacă ei mă fură sau nu. Sau dacă taxele pe care le plătesc se duc în astea pozitive. Sau să-mi dau seama dacă candidații ăia sunt într-adevăr niște persoane care chiar fac ceea ce zic sau nu mai mint sau îi vrăjeală. Înțeleg. Da, înțeleg. Eu nu fac asta. Are sens ce zici. Nici tu nu faci asta. Nici eu nu fac asta. Nici mulți nu fac asta. Dar de ce? Pentru că noi credem că noi suntem cei mai importanți. Interesant, nu? Păi și zici că dacă lumea s-ar preocupa de ceilalți în jurul lor un pic mai mult, ar fi o lume mai bună. Așa se zice, eu nu știu, așa se zice. Că stăteam și să-mi imaginez cum, știi? Cum aș putea eu să mă preocupi mai mult celălalt? Păi asta spun, da, din nou, parcă e așa un circuit închis. Pentru că nu cred că ar trebui să te ocupi neapărat mai mult celălalt acum. Cred că ar trebui să te ocupi persoana ta acum. Ok, acum. Poate că i-aș întreba pe aia mai mari. De ce încă îi preocupă persoana lor? Păi poate aici iar revine, știi? Trecutul. Că poate ei nu au avut timp în copilărie să-și trăiască copilăria sau cine știe, știi? Și poate acum ăsta este momentul lor în care acum aș fac ei dezvoltarea lor. Și nu există cred eu, un moment, acum este dezvoltarea între anii ăștia și anii ăștia. Ei, nu, oricând, când tu, pur și simplu, nu. Da. Foarte interesant, e complicat. Foarte curios. O lăsăm aici, da, discuția deja... asta, că e grea. Asta cu... Încă o întrebare și o să lăsăm scurtă. Războiul. Ok. Sunt război acum, da? Ai vreo părere despre război? Da, deci, când a început războiul în Ucraina, da. Eu în dimineața aia ascultam, nu știu, cred că am primit mesaj pe grup că a început război. Așa. Și mi-am deschis pe telefon radio și mi-am pus căștile în timp ce mă duceam în stație să iau autobuzul să mă duc la facultate. Da. Și am auzit că a început războiul, că Rusia, Ucraina, că oamenii pleacă, că nu știu ce. Și m-am enervat foarte tare. Nu înțelegeam cum este posibil așa ceva. În 2023 a fost, nu? Nu, chiar 2022. Mamă, da, 2022. Sau 21. Martie ceva. Cred că sunt 2 ani deja. Cred că sunt deja, deci da. 21, asta cu Ucraina. Așa. Și mi se părea foarte nedrept că eu merg la facultate, că noi mergem la facultate și ne continuăm viața. Când, în condițiile în care la graniță veneau ăia, știi, și erau voluntari care ofereau mâncare, chestii, căldură, pături, chestii. Și mi se părea foarte nedrept că noi încă ne continuăm viața. Cum este posibil să nu ne unim forțele, să ajutăm cumva, să facem ceva. Și m-am dus să fiu voluntară pentru copiii din Ucraina. Adică ai făcut ceva? Da, am încercat. Și trebuia să plec la curs. Și am fost, nu că am fost certată, dar mi s-a răspuns cumva. Așa. Și nu venea să cred. Că tu făceai o chestie bună. Da, și trebuia să lipsesc la
facultate, atunci citeam Shakespeare. Așa. Și eu trebuia să plec, trebuia să mă duc să livrez niște mâncare la 2 sau 3 locuri, cu o mașină, într-adevăr. Mă rog. La refugiați din Ucraina, La refugiați. care erau aici în Cluj-Napoca. Exact, da. Și după aceea mi-ai făcut niște acțiuni de astea de... ai stat cu copiii și te-ai jucat cu ei, cu copiii ucrainieni. Asta odată, da. Dar n-am putut foarte mult că trebuia să merg la facultate. Uite, vezi, asta e o scuză că trebuia să merg la facultate și că n-am putut. Ah, interesant. Deci acum ai vrut să faci, dar tot viața ta Viața mea, da. Cariera mea. te-o presat să faci chestia aia. Nu știu dacă e ok să dau așa cu deci mi-e frică Așa. că m-au presat ei. Dar te-ai simțit presată, te-ai simțit ca și cum ar trebui să fii în 2 locuri în același timp? Mai mult că trebuie să fiu acolo, la facultate, decât în altă parte. Am înțeles. Și asta cu Fâșia Gaza și Israel, corect? Așa, Israel. da. Așa. Da, nu știu, mi se pare că noi, cum e posibil ca oamenii să-și continue viața? Mie mi-ar fi frică să merg să călătoresc. Păi nu tu știu. cum ți-o continui? Da, corect. Cu ce ar putea eu să contribui mai mult de atâta? La acest război din Fâșia Gaza. Așa, și atunci, asta mă duce la întrebarea asta. Acum câți 2 ani și ceva, cred că. Sper să nu spun o prostie. Nu știu când s-a început. Dar cred că de vreo 2 ani. Războiul din Ucraina. Ce părere ai despre războiul din Ucraina? Nu știu foarte multe. Deci nu știu cine e supărat, adică cred că știu cine e supărat pe cine. Așa? Dar nu știu, eu nu văd, adică pentru o bucată de pământ, că Rusia vrea o bucată din pământ, vrea să nu mai fie granița dintre Europa și Rusia, asta. Deci, ok, deci nu știi care e motivația lor. Da, nu știu. Îți mai pasă acum? Mai asculti chestii de război? Nu mai ascult chestii de război. Te mai doare că te mai gândești cum putem continua viața când e război? Da, uneori da. Pentru că s-a întâmplat și recent asta cu Fâșia Gaza. Dar în general... În continui viața. Da, nu te mai afectează așa tare, te-ai obișnuit. Puțin mă afectează pentru că cunosc 2 persoane care s-ar putea să aibă treabă. Știi, și atunci mă gândesc la binele lor. Și atunci încerc să mai țin legătura. E așa, în rest nu. Da, în rest nu chiar. Da, nu. Și eu la fel, adică nu vreau să dau ăsta pe tine, că știi că frumos ar fi să ne pese încă. Dar sincer, nici eu nu mai sunt de aproape deloc. Dar știi de ce? E absolut normal. E absolut, pentru că este departe, fizic, este departe de tine. Da. Teoretic e cam aproape. Cred că sunt cam la 300 de kilometri exact. granița. Eu n-am auzit niciodată nimic, n-am nicio treabă. Adică da, teoretic, am auzit. adică dacă ar fi aici, poate că da, dar aparent dacă n-aud despre el, nu. Și mai ales eu caut acum tot felul de chestii politice în care ăia au interese politice pentru care se bat și sunt anumite... Deci țările dau bani ca să aibă Ucraina arme, dar armele alea îs făcute de anumite firme, da? Cineva trebuie să facă armele alea. Așa. Și șefii de la firmele alea cu statul îs prieteni. Și atunci, eu dacă am firmă de arme, vorbesc cu statul, cu prietenul meu și eu mă îmbogățesc acum, că vând foarte multe. Și deci când aud chestii, nu tot timpul, dar sunt și cazuri de astea. Înțeleg. Când aud chestii de genul ăsta, îmi vine să mă scârbesc, știi? Da, și atunci mă gândesc că sunt așa de multe chestii pe care nu le poți controla, pe care nu le poți controla. Și acum mă preocupă persoana mea. Înțeleg. Nu, cam atâta. Bine. Ne oprim că am obosit, nici nu știu cât a trecut. Sper că să mai registrezi asta. Posibil să o fi oprit. Lasă-mă să zic la revedere. Ce ați văzut acum a fost ce mi-am dorit să fie perspectiva sinceră și cred eu că a fost a unui tânăr în his 20s, cum s-ar zice în engleză, între 20 și 25 de ani, e care 22 și 25,
despre lucrurile astea și să observați cum de fapt noi ne concentrăm mai mult pe persoana noastră și aparent am ajuns să cred că majoritatea se concentrează pe persoana lui sau a ei și că nu ne dorim să fim ignoranți față de multe prostii pe care le-am spus acum la nivel macrosocial, ci doar că viața noastră ni se pare că necesită toată atenția. Și cam atâta, domnilor, să trăiți!